Hei, salut, eu sunt Vlad și bine v-am regăsit la un episod, adică la o nouă serie. Această serie va fi o serie de The Prison. Doamne, stai cu să dăm forvă mai mare, pentru că da. Dăm pe astea. Indiciul la înălțime. Oprim. Și eu sunt la rancul de G, la rancul 2. Să mai nu putem Prison. De aici mai funcționează. Spawn. I'm on. Okay. Haideți să mergem. Bani ăștia mâna. Gâși. Sunt zero românesc, play.fatoat, .net și la mine play.fatoat, play-linuță, fatoat, cum naiba, play-linuță, fatoat, slash my money. Da, 0 slash orum. Da, eu am de vândut 10.000 de bani. Aici activă chestii. Minerim până se restartează mina. Trebuie să le dai direct în inventar, deci nu dacă spargi tu cu nu pică jos și le ia el aici pare să... Știi că asta e 3 euro VIP-ul, dar nu cred. Ok, așa level 5. Ok.
Ok, slash warp plots slash warp am greșit. Nu, asta-i trec. Nu, asta-i aliatul cineva. Unde până mă? Da, what the fuck? Nu mai găsesc. Și-am doar gay-păluri. Nu știu ce de acum. Pe aici noi. Uite. Ce scrie că Egor Fișda el m-a invitat. Asta este plotul meu. Al meu și al lui. Avem aici ceva chestii. Zic eu destul de OP. Deci mă slăburile. Nu prea. Ok. Și poate ieri ați văzut un video cum că eu meream într-o excursie la București. Ei bine, acel video l-am șters. Pentru că am primit niște comentarii care nu prea plăceau. Chestii pe care nu o să le spun acum. N-am șters video, am eliminat toate comentariile și am șters și video. Asta e 35 slash warp 3.2.5. Asta e. Nu o să te dea aici, frate. Acolo avem niște diamante. Întrebați cum mă dau diamante. E bine, n-am nevoie de diamante. Nu, cred să nu cont așa. Facem și un angry. Să aranjăm puțin chestiile pe aici. Așa, avem o fier. Avem un anvil, frate. Fier. Ok, hai să facem și niște fier. Anvil. Îi punem și noi două anviluri aici. Să facem ceva. Nu știu. Cred. Ok, fraților, cam și cu acest episod, dacă v-a plăcut, uitați de un like. Știu că n-am făcut prea multe chestii, dar v-am arătat și eu pe aici. O să mai fac eu două enveluri și puțin design la casa, să-și merge. Deci, salutare!